Deci, ce infecție a tractului urinar îi cu cizmele alea în depozit? Ce-ți tot lași mizerile împrăștiate? Ai pierderi de memorie? În primul rând, țin să precizez că măta e împrăștiată. Că-ți un cac și o țâță atât de destrăbălată, zici că e o macaronă care șerbe. Tot așa Vezi că atragi fazanii. Și în al doilea rând, memoria mea e spartană. Poate tu ai pierdere de memorie, mă, cărnat cu sos. Eu am câștiguri. Da. Revenind, observ că te întorci înapoi încă o dată, iar văd că din nou cizme, depozit. De ce? Adică cum că de ce, mă, blasfemeiatule? Cam și fac linii când te aud. Trompiferi, îi Moș Nicolae, Igornanțule, trăzni chiar cu sare în p***ă să te trăznească. Ce Nicolae, mă, pată pe puță? Ai prizat aracet? Moș Nicolae cu cadouri, mă, ca Crăciunul, numai mai devreme și cu cizme în loc de brăduț. Lași cizmele și dimineața-ți pline cu tot felul. Stai numai să vezi cu ce-ți pline mâine dimineață de nu le iei de acolo în momentul ăsta. Deci, dacă te atingi de gizmurile mele, să-ți încovoie trompi p***la să te piși tot în buric. Piși un buric, piși. Tu nici măcar n-ai picioare în p***la mea. Cum porți cizme? Treaba mea. Mă, decapitatule, tu nu pricepi că încurcă tot depozitul? Odată îmi las și eu o amărâtă de pereche de cizme în depozit și gata, mă jur de p***a mătii și de alea, ce ți-am făcut? Eu nu-s copil ca tine, mă râie de om. Vreau și eu să primesc cadouri. Pe toate vrei să le primești numai tu? Evident, în p***a lui Tarzan, mă, focă. Altfel, de ce satan m-aș fi chinuit să fac fix perechea aia de cizme? Ai primit ceva? Încă mai caut pe aici. Caută bine, să te uiți și pe lângă cizme, poate nu le-o nimerit. Blasfemeiatule, cam și fac linii când te aud. Subscribe, apasă-l.